faci o chestie din asta de genul? Oricum nu contează, dolește-te pe ea. Dar data viitoare să nu mai faci. Ai înțeles? M-am încurcat. Ok. Eu mă duc să stau un pic pe calculator. Sau pe telefon, mai bine. E foame. Dar ce-și putea să mănânc? Știu! Taco. Vreau telefonul să mă joc cosmic pe. L-am dat. Haide. Stau puțin. Încet. Hai să încep. Vai. Iubită viață. Yes! Sunt plus. Așa. Super. Haide, opa! Au, ne-am lăsat amândoi. Știu, vă plac vă? Nu. Off. Hai încă o dată. Au. Of, m-am plictisit. Ce mai pot să fac? Gani! Vai. Iarăși faci chestia asta? Gani, dă-te să ne pun la loc. Gami. Hei, Rarity. Pinkie Pie, m-am gândit să mergem undeva să mâncăm, ce zici? Da! Dar pe jos mi-am cumpărat mașină. De când știi tu să conduci? De când dormeai tu? Haide, poate să vină și Gami? Nu. Ok. Ok, haide. Cât stă Rarity? Acolo eu să stau în mașină. Pinkie Pie, uite ce-am luat! Ia. A căzut. Vrei și să mai au una? Da. Ok. Ia. Și asta a căzut. Și asta a căzut. Amen. Hei! Sfârșit.